Ca de obicei, așa cum ne-au obișnuit cei de la Mazda, care, deși nu sunt percepuți de producători premium de mulți clienți, chiar oferă niște interioare foarte, foarte bine făcute. Gama de motorizări pe care o găsești disponibilă pe Mazda CX-30 ar trebui să fie deliciul tuturor celor care comentează la clipurile mele cu mașini cu 3 cilindri că sunt proaste, că sunt mici, că nu sunt fiabile, că etc. Și la 25.000 de euro nu e rău deloc, dar e o combinație destul de complicată sub capotă, care ar trebui să reducă foarte mult consumul. Reușește? Hai să vorbim direct despre chestia asta. Dacă ești obișnuit cu un motor turbo, mașina asta o să ți se pară foarte leneșă. Aici nu e cazul. Poți să-ți iei mașina asta cu automată cu tracțiune față, poți să-ți iei cu manuală cu tracțiune față, poți să-ți iei cu automată cu tracțiune integrală, poți să-ți iei cu manuală cu tracțiune integrală, poți să faci toate combinațiile pe care le vrei tu. Dar ajunge în spațiu de Duster. Dragii mei, în ziua de azi cred că nu mai e nicio surpriză pentru mine că dacă întreb pe cineva care vrea să-și ia o mașină nouă ce formă și-ar dori să aibă, o să-ți spună că își dorește un crossover. Acum, diferența, sau un SUV, diferența dintre răspunsuri poate fi legată de dimensiune, dar în rest toată lumea în ziua de azi vrea să-și cumpere o mașină ceva mai înăltuță de la sol. Asta se vede nu numai în cifrele de vânzări, se vede în preocuparea producătorilor care normal trebuie să meargă după client, se vede pe străzile din jurul nostru și se vede în gama de opțiuni disponibilă pe piață. Astăzi o să vă arăt o mașină care, din punctul meu de vedere, are unul dintre cele mai interesante motoare sub capotă. Un motor care poate funcționa și după un ciclu clasic de benzinar și după un ciclu aproape de diesel și este și hibrid pe deasupra. Da, lângă mine se află noua sau revizuita Mazda CX-30 pe care o să vă prezint astăzi cu motorizarea Skyactiv-X. Deja am greșit, cu motorizarea e-Skyactiv-X, adică un Skyactiv-X despre care v-am mai vorbit, care este și hibridizat. O să vă vorbesc despre dimensiunile ei, ce am învățat eu de la ea pe parcursul a 3 zile parcurse cu ea și o să discutăm, bineînțeles, și de cât de eficient este acest motor, având în vedere că s-a lucrat atât de mult la el și este atât de complicat încât ar trebui să ne așteptăm la o eficiență crescută, nu? Nu e chiar așa. Haideți să vedem ce ne propune Mazda CX-30. Cei care mă urmăriți de foarte mult timp știți că am mai prezentat mașina asta când era nouță pe piață, adică acum 4 ani de zile, în pandemie, în 2020, am condus pentru prima oară un CX-30 și dacă nu mă credeți, intrați pe canal, verificați, o să găsiți clipul cu mașina de atunci. Era un model în echipare Soul Crystal Red, care în continuare, din punctul meu de vedere, este culoarea pe care aș alege-o cu ochii închiși oricând din gama Mazda. Știu că devine un clișeu pentru că e aleasă de atât de mulți oameni, însă chiar e o culoare specială, triplu strat, așa cum îmi place mie, așa cum am și eu pe mașina personală. Va fi foarte greu de întreținut, dar arată într-un mare fel. Ei bine, pentru acest update de care v-am spus, pe care l-a primit Mazda CX-30, vorbim de câteva modificări subtile. În primul rând s-au modificat numele nivelurilor de echipare. Cel de top acum se numește Nagisa, adică plajă, în traducere liberă din limba japoneză. De acolo se trage și această culoare pe care o vedeți pe această mașină, Zirconium Sand, care, Sand, Beach, Nagisa a prins legătura. Din punctul meu de vedere, tot pe Soul Crystal Red aș merge, chiar dacă e mai scumpă. Culoarea asta costă 450 de euro, în timp ce Soul Crystal Red e 750, dar pentru mine aia e alegerea default, cum era modelul pe care v-l-am prezentat acum 4 ani. Din punct de vedere al designului nu s-a schimbat nimic. Vorbim în continuare de filozofia de design codul a celor de la Mazda, care, sincer, deși au trecut mulți ani de când a fost dezvoluită, încă e contemporană, încă e modernă, încă arată foarte bine aceste mașini cu designul Kodo. Interesant la modelul la CX-30 per total este partea de jos a barei frontale, lăsând la o parte faptul că dacă vă uitați cu atenție, nu știu dacă se vede,
Dar dacă vă uitați cu atenție acolo în spate, avem niște fante active în spatele numărului de matriculare și aici în spatele grilei uriașe din partea din față avem niște grile active care se vor deschide și închide în funcție de necesarul de aer al mașinii sau în funcție de necesarul de aerodinamicitate al mașinii. Pe lângă asta, vedeți acest element aici? Asta este teoretic poziția. Acum avem poziția pornită. Dar acel element este și semnalizarea și poziționarea lui în partea aia de jos a barei frontale nu mi se pare neapărat cea mai inspirată, pentru că e posibil ca unii șoferi să nu observe. Din fericire avem și în oglinzi semnal atunci când activezi semnalizarea. Farurile pe acest model de Top Nagisa sunt adaptive LED și funcționează foarte bine pe timp de noapte și vedeți că partea frontală aici nu mai are crom cum aveam pe modelul anterior, pe care vi l-am prezentat anterior. Aici avem niște elemente negre. Sincer, personal, mi se pare că arată foarte bine mașina, care este un crossover, așa cum vă spuneam, foarte greu de încadrat într-un segment de sine stătător. Cei de la Mazda nici măcar nu s-au chinuit să facă asta, pentru că dacă te uiți în comunicatul de presă, ei spun atât. CX-30 este poziționat în gamă între CX-3 și CX-5. Practic, vorbim de o mașină care are o lungime de aproape 4,4 metri. 4395 de mm, ca să fim mai preciși. Este construită pe platformă de Mazda 3 și dimensiunile sunt similare, numai că mașina asta este un pic mai înaltă. În concret, mașina asta are 4 cm în plus la garda la sol, ajungând la un total de 17,5. Cât de mult contează asta în oraș sau pe unde veți folosi voi mașina, nu știu. Personal, probabil aș alege o Mazda 3. Dar oamenii asta vor mașini care să fie un pic mai înălțate și asta trebuie să ofere producătorii dacă nu vor să stea cu ele în stoc. Nu sunt un mare fan al acestor protecții din plastic, din jurul aripilor și de pe uși sau de pe prag, sau de pe bara din spate, așa cum puteți observa, pentru că mașina asta, să fim serioși, nu o să iasă de pe asfalt mai niciodată și dacă o va face pe niște terenuri puțin accidentate, sub nicio formă nu o să facă off-road extrem, așa cum sugerează aceste bandouri, dar îmi închipui că ele sunt utile în oraș, unde poți să ai tot felul de, nu știu, accidente ușoare, de exemplu, bara din spate, vedeți cât este de... Pe bara din spate observați cât de proeminentă această zonă din plastic nevopsit, da? Presupun că în orașele foarte aglomerate poți să ai niște daune ușoare și să nu fie nevoie să revopsești o parte a mașinii. Cred că asta a fost justificarea din spatele lor. Bineînțeles, a început să plouă, deși e soarele afară, da? Foarte interesant. Și abia am spălat mașina, dar nu nimic, trebuia să vă arăt spălată. Îmi plac stopurile, întotdeauna mi-au plăcut stopurile de acest design, de limbaj de design a celor de la Mazda și îmi place faptul că aici, în partea din spate, avem evacuări adevărate din metal. Ceva ce la producător premium a devenit foarte rar în momentul de față. Vedem foarte multe mașini care nici măcar nu mai au elemente care să mimeze un fel de evacuare în partea din spate. Nu mai zic că unele au niște ornamente de plastic și cam atât. Înainte să trecem la partea de portbagaj, mai am ceva de menționat. Jantele, care sunt de 16 pe echiparea de bază, cea mai accesibilă, și urcă până la 18 de la nivelul de echipare imediat următor. Deci, dacă nu ți-e echiparea de bază, care e vreo 25.500 de euro, vei avea jante pe 18 în diverse designuri și cu anumite detalii. De exemplu, pe acest model de top avem jante de 18 dintr-un negru lucios. Revenind la mașină, pentru că vorbim de un nivel de echipare de top, avem toate trimurile din jurul mașinii, cum ar fi capacele oglinzilor și zona aceasta din spate sunt din negru lucios, da? O chestie interesantă. Avem trimuri și de aluminiu, aici aluminiu, de crom, aici, da, geamuri fumurii și ajungem la portbagaj, unde, cum vă spuneam și la celălalt clip, acționarea este electrică și destul de lentă. De asta nu sunt eu fan portbagaj acționat electric, pentru că mi se pare că de multe ori durează foarte mult. 460 de litri avem stocare aici în portbagaj. Mi se pare interesant că podeaua este modulară, da, mai e un spațiu de stocare aici de desubt, foarte interesant. Suprafața, volumul total include și zona aceasta de sub podea de stocare. Mai este aici o bucată, nu o să o mai desfac. 460 de litri, destul de modular. Avem cârlige de ancorare acolo în partea de jos pentru cei care, nu știu, aveți de cărat mai des bagaje. Cum v-am spus, și aici puteți să observați că se deschide zona de sub podea. Deci, din punctul meu de vedere, decent pentru
o mașină care nu e nici compactă, nici subcompactă, ci undeva la mijloc între segmente. Cert este că e un pic mai mică decât cei X5 și o să observăm la interior chestia asta. Calitatea materialelor, hai să facem o inspecție așa. Aici avem un plastic destul de dur, care, atenție, nu este aceeași calitate ca cel de pe panoul ușii din față. Este un pic mai dur. Da, aici avem un material foarte moale pe cotieră, care se simte bine, dar din câte am înțeles de la proprietari, aparent acesta se tocește destul de repede în timp. Nu neapărat cel din spate, unde nu o să stea foarte des foarte multă lume, dar în față am înțeles că e o problemă. Aici iarăși avem piele sintetică pe panoul ușii, dar materialele sunt de calitate în mare. Pentru acest segment de preț e foarte bine. Și aici avem scaunele din spate. Scaune din spate, care o să vedeți și în față, sunt făcute dintr-un material foarte interesant. Este o piele sintetică, dar jur că ți-ar fi foarte greu să-ți dai seama. În culoarea aceasta teracota. Pe mijloc avem alcantara, care este un material sintetic și el. Da? Foarte tare. Avem cotieră, chestie care cam lipsește din multe mașini subcompacte, dar nu știu dacă mașina asta e subcompactă. Hai să vedem și cât spațiu e. Bun! Vă spuneam că e construită pe platformă de Mazda 3. Mazda 3 nu am încăput foarte bine, nici aici nu încap foarte bine. Scaunul e reglat în poziția confortabilă la condus. Puteți observați că nu mai am spațiu la genunchi. Sub scaunul din față este loc. Hai să vedem cum stăm și la cap. Bine, pentru asta ar trebui să merg la psiholog sau la psihiatru, nu în mașină, dar spațiul la cap este și el destul de limitat. Da? O persoană de 1,84 și 120 ceva de kg nu încape aici, ca să știți. Sau mă rog, încape dacă în fața ai un șofer mult mai mic, mai scun. Da? Cam asta e situația. E un pic înghesuită mașina, de asta spun că de multe ori nu înțeleg apetitul oamenilor pentru crossovere, mai ales când nu au niciun avantaj pe partea de spațiu. Hai să vedem cum stă treaba și în față. Cum vă spuneam, calitatea materialelor de pe panoul ușii din față este mai bună. Da? Aici avem tot un plastic, dar este mai moale, mai calitativ la atingere. O cusătură contrastantă cu portocaliu sau, mă rog, cred că e teracota, de fapt, culoarea. Aceeași cotieră moale, care aparent are probleme după un timp. Piele sintetică, iarăși materiale de calitate în partea de jos. Spațiu destul pentru două sticle de 0,75, nu sunt de 1 litru. Și sistemul audio Bose, o să vorbim despre el mai târziu, se aude genial. Și scaunele față, iarăși, materialele sunt de calitate foarte bună. Finisajele la înălțime, ca de obicei, așa cum ne-au obișnuit cei de la Mazda, care, deși nu sunt percepuți de producători premium de mulți clienți, chiar oferă niște interioare foarte bine făcute, cu materiale foarte bune. O să pornesc mașina pentru că e foarte cald și o să las aerul să meargă pentru că e foarte cald. Așa, hai să vorbim despre acest interior, care nu s-a schimbat. Doar avem niște combinații de culori și de materiale noi. Da? Bun, pe bordul acestei mașini, nivel de echipare de top, avem alcantara, un material moale de calitate foarte bună aici, un plastic cu o cusătură falsă, iarăși calitate foarte bună, inclusiv aici deasupra instrumentarului de bord. Mi se pare că e ce trebuie, chiar e ce trebuie. Aș putea să spun că mașina asta este la nivel cu rivalii premium din acest segment, fără probleme. De exemplu, cu, aș spune, Q3 X1, GLA, mi se pare la nivel, dacă nu peste ei, la parte de materiale interioare. Chiar și cu Lexus LBX, deși nu l-am testat încă, l-am văzut într-o prezentare statică, cred că e pus în dificultate de ce găsești la interiorul acestei mașini. Un sistem de climatizare clasic, da, butoane analogice care funcționează perfect din punctul meu de vedere, nicio problemă aici. Aici avem un material negru lucios care se va zgâria destul de ușor din punctul meu de vedere. Știți părerea mea despre acest piano black, nu e chiar piano black, văd aici niște modele, niște striații, dar fiind așa lucios, sunt absolut convins că va avea probleme în timp. Rotița cu care controlezi sistemul multimedia și diferite scurtături, scurtătura pentru volum, mă rog, auto hold, mă bucur că avem, modul sport și schimbătorul de la cutie automată, două suporturi de pahare aici, acolo o plită de încărcare wireless și o cotieră foarte generoasă, așa cum puteți să o vedeți aici, cu ajustare, da?
pe adâncime, foarte drăguț. Nu există însă ajustare pe înălțime. Da, sincer, nu e o problemă. Acum, pe lângă cât de bine se simte și arată acest interior, avem și câteva lucruri mai puțin plăcute. De exemplu, pentru unii oameni va fi o problemă în sistemul multimedia, care este foarte simplu, aproape analog în modul în care îl operezi, dar funcționează foarte bine. Din punctul meu de vedere, știți că eu nu sunt fanul ecranelor uriașe în mașini, din punctul meu de vedere este ok. Acum avem și touchscreen care funcționează, din câte am observat eu, în mișcare. Înainte nu funcționa și poți să selectezi Android Auto și Apple CarPlay folosind rotița, da? Dai în sus de ea dacă vrei Android Auto, dai în jos dacă vrei Apple CarPlay, care ambele acum funcționează fără fir, înainte nu se putea fără fir. Și aici avem instrumentarul de bord atât de analog pe cât se poate. Interesant este că acel cadran central este de fapt un ecran și poți să schimbi ce e afișat în el, dar nu ai foarte multe opțiuni. Deci ai afișajul standard, să-i spunem, stați așa, ăsta, da? Care în partea de jos îți arată și asistenții la rulare dacă sunt porniți. Apoi ai afișajul acesta care îți arată consumul, dar nu în detaliu, doar o cifră seacă. Dacă vrei tu să vezi un consum în detaliu, trebuie să intri aici la trip, să resetezi și tripul de aici, distanța gen din partea asta, și să resetezi și consumul și să calculezi tu exact ce și cât ai mers. Da? Față de sistemele europene sunt foarte puține informații. Și mai ai varianta asta în care ai un vitezometru digital cu asistenții de la rulare mai proeminenți și cam atât. Un turometru în partea din stânga și în dreapta temperatură, respectiv indicator de benzină. Pentru că da, e o mașină pe benzină și despre asta o să vorbim imediat ce ne punem la drum. Pentru că avem o motorizare foarte interesantă sub capotă, pe care nu am mai avut-o până acum, care ar trebui să fie ultra eficientă. Pentru că vorbim de un motor care folosește benzină, poate funcționa teoretic aproape ca un diesel și este și hibridizat și are și compresor. Ce e asta, domnule? Hai să ne punem la drum să vorbim un pic despre asta. V-am mai explicat parțial tehnologia, să vedem dacă am obținut consumul record cu mașina asta în sensul bun al lucrurilor și ce am mai aflat eu despre ea în perioada în care am testat-o. Gama de motorizări pe care o găsești disponibilă pe Mazda CX-30 ar trebui să fie deliciul tuturor celor care comentează la clipurile mele cu mașini cu 3 cilindri că sunt proaste, că sunt mici, că nu sunt fiabile, că etc. Și mulțumesc Mazda că mi-ai pus aici în stânga volanului un buton prin care pot să opresc avertizarea mandatorie, obligatorie la depășirea limitei de viteză din Europa în acest moment. Deci, da, cum vă spuneam, motoarele astea ar trebui să fie deliciul puriștilor, cunoscătorilor și tuturor celor care îmi comentează mie aiurea pe la tot felul de clipuri, dar care probabil nu au condus foarte mult astfel de mașini. Vreau să spun că prin asta mă refer la faptul că pe Mazda CX-30 poți să-ți cumperi doar motoare de 2 litri benzină, 4 cilindri, clasic, aspirate, mă rog, aspirat e mult spus, care nu sunt turbo, nu sunt supraaliment, nici asta nu e tocmai corect. Dar hai să spunem de dragul conversației că sunt motoare 2 litri benzină aspirate, cu diferite niveluri de putere și diferite tehnologii. La bază sunt identice, dar au câteva lucruri diferite în funcție de câți bani vrei tu să cheltui. De bază poți să-ți cumperi o Mazda CX-30 cu aproximativ 25.500 de euro e prețul de pornire pentru cel mai entry-level model, cu un motor de 2 litri benzină aspirat cu 122 de cai, cutie manuală cu 6 rapoarte și tracțiune față. Asta îți propune Mazda ca preț de început și la 25.000 de euro nu e rău deloc, dar trebuie să țineți în cont faptul că nu ai tot luxul pe care l-ai aici. Sunt sigur că nici materialele nu au aceeași calitate, pentru că n-au cum. Primești scaune cu tapiserie textilă, primești jantă pe 16, ceea ce n-ar fi un lucru rău. O să vedeți imediat și de ce. Noi aici conducem versiunea de top și conducem un motor pe care eu nu l-am mai experimentat până acum. Am condus Skyactiv G, am condus Skyactiv X, dar nu am condus e-Skyactiv X. Ce înseamnă e-Skyactiv X? Înseamnă că avem motorul acela pe care l-a anunțat cu surle și trâmbițe Mazda acum ceva timp, care poate funcționa și în ciclu Atkinson și în ciclu diesel, dar acum este și hibridizat, este un mild hybrid. Foarte interesant.
setup-ul. Ce înseamnă această tehnologie SkyActiv X? Dacă n-ați văzut clipul cu Mazda 3, vă recomand să vedeți, am explicat acolo mai în detaliu. Practic, ai un motor cu o rată de compresie foarte mare, undeva la 15:1, care rată de compresie este specifică motoarelor diesel. Practic, cum funcționează un motor diesel? Mixul de aer și motorină este comprimat atât de mult încât se produce o detonare în cilindru, da? N-ai nevoie de aprindere prin scânteie. Aici aprinderea este controlată prin scânteie, dar iarăși ai un raport de compresie foarte mare. Practic, ce au reușit cei de la Mazda, teoretic, este să folosească foarte mult aer în tot mixul din cilindru, astfel încât să economisească cantitatea de benzină necesară pentru a funcționa motorul. Teoretic sunt 30 de părți de aer la o parte benzină și asta ar trebui să reducă consumul, ar trebui să reducă emisiile și așa mai departe. Partea de control al aprinderii prin scânteie este necesară pentru că benzina este un combustibil mult mai imprevizibil decât motorina. Și trebuie să ai o anumită predictibilitate în modul în care funcționează acest motor și cum se produce aprinderea în cilindri. Și atunci, da, se creează un mix de aer cu benzină care este aprins cu o precizie foarte mare de către sistemul, de către bujiile mașinii, da? Și totul a fost făcut în scopul de a reduce foarte mult consumul și emisiile. Dar e important de menționat că acest motor va funcționa atât în ciclu Atkinson, clasic, da? Cât și în acest mod SCCI, în funcție de necesarul mașinii. Dacă el va funcționa ca un diesel, doar dacă nu are nevoie de foarte multe resurse, se merge foarte relaxat, constant și așa mai departe. Asta înseamnă undeva pe autostradă, pe drumuri naționale, în oraș mai puțin, pentru că aici ai multe accelerări și decelerări și acolo motorul va funcționa normal, să-i spunem. Pentru că el are nevoie de foarte mult aer, există și un compresor, al cărui rol are de a furniza o cantitate mai mare de aer în cilindru, dar și rolul său este de a stabiliza cantitatea asta de aer, pentru că tot procesul ăsta este foarte precis și să spunem că tu mergi cu mașina la o altitudine mare, unde oxigenul este mai puțin, în concentrația aerului și așa mai departe, și ai nevoie de acest compresor care să stabilizeze lucrurile pe la toate modurile de funcționare, în funcție de temperatura exterioară, dacă e mai cald, mai frig, dacă ai altitudine mai mare, mai mică și așa mai departe, ai nevoie de acest compresor pentru a avea o stabilitate în funcționare. Mă rog, nu trebuie să știți toate detaliile astea. Ideea este că motorul ăsta poate să funcționeze în mai multe feluri și acum este și mild hybrid, adică avem un sistem pe 24 de volți, deci nu pe 12, nu pe 48, 24 de volți, asta iarăși nu vă interesează pentru că nu o să vă afecteze sub nicio formă pe voi, care este practic un alternator demaror pe steroizi, da, exact cum am văzut pe multe alte mașini, care are rolul de a ajuta punctual la pornirea de pe loc, îi dă un pic de boost, are undeva la 7 cai putere în total acest sistem, dă un pic de boost motorului termic, poate opri motorul termic pe decelerare să facă coasting, da? Și în felul ăsta mai economisești niște combustibil. Toată energia recuperată e băgată într-o baterie care e folosită, cum stăm noi acum, de exemplu, la semafor, e folosită pentru a alimenta sistemul de aer condiționat și auxiliarele mașinii și așa mai departe. Și da, în certificat scrie hibrid, adică o să ai și o reducere la impozite. Deci e o combinație destul de complicată sub capotă, care ar trebui să reducă foarte mult consumul. Reușește? Hai să vorbim direct despre chestia asta. Eu zic că nu prea. În oraș mediu am scos undeva la 11,5 consum cu mașina asta, ceea ce nu mi se pare puțin, adică nu mi se pare că faci vreo chestie. Pe DN am scos 5,8, iarăși e ok pentru o mașină cu 186 de cai și 240 Nm, e ok, dar nu este nimic wow. Și pe autostradă am scos 7 de consum, ceea ce paradoxal este fix cât am scos și cu motorul SkyActiv G de 150 de cai și pe mașina cu cutie manuală acum 4 ani pe care am filmat-o, v-am spus la începutul clipului, da? Acum 4 ani am scos tot 7 pe autostradă la 130 cu mașina aia, care avea 150 de cai și nu avea SkyActiv X, nu avea hibridizare, nu avea nimic. Deci, în teorie, tehnologia asta este impresionantă. Mașina, sincer, se descurcă destul de bine cu resursele astea, dar în practică nu vezi cu adevărat toate aceste avantaje. Poți să vezi niște avantaje comparativ cu alte motorizări de pe piață, față de
3 cilindri, de exemplu, cum au foarte multe mașini din acest segment. Da, motorul ăsta este mult mai bun pe partea de NVH, Noise Vibration Harshness. Este incredibil de silențios, foarte bine echilibrat, de-abia îl simți când funcționează, datorită sistemului mai hybrid, pornirile și opririle în trafic, cum avem aici, da, start-stop, sunt foarte line, deci nu am ce să-i reproșez pe asta. Și fiind un motor teoretic aspirat, ai o linie roșie la 7000 de ture pe minut și poți să-l turezi foarte mult și să te distrezi cu el. Sigur, astea sunt niște avantaje, dar pe partea de consum, cea care este aruncată în fața publicului atunci când se vorbește de aceste motoare, nu prea vezi avantajele, sincer să fiu. Nu pot să neg că este un motor foarte plăcut de experimentat în oraș. Da? Acum a pornit, de exemplu, de-abia dacă îl aud sau îl simt. Sunt câteva vibrații, dar foarte mici. Și nu vă gândiți că din moment ce uneori funcționează cu aprindere prin comprimare, o să ai vibrații neplăcute la bordul mașinii. Nu, este foarte rafinat acest motor și nu simți când funcționează într-un fel sau altul. Nu simți trecerea de pe un ciclu de aprindere pe celălalt. Chiar nu simți chestia asta. Dar simți că este aspirat. În sensul că dacă vrei să scoți ce are mai bun de oferit acest motor, trebuie să-l turezi. Dacă ești obișnuit cu un motor turbo, mașina asta o să se pară foarte leneșă. Pentru că puterea maximă de 186 de cai o obții la 6000 de ture și cuplul maxim de 240 Nm, care e destul de mare pentru un motor aspirat, îl obții la 4000 de ture. Deci, între 1000 și 4000 de ture, mașina e ok, dar nu poți să spui că trage ca un marfar. Da? Trebuie să o duci până peste 4000 de ture ca să se întâmple chestia asta. Și aici intervine încă o chestie care m-a dezamăgit la mașina asta. Ultima oară, cum vă spuneam, am testat-o cutia manuală. Acum avem cutia automată. Cutia automată care e un AT6 de la Aisin, da? Bine, au modificat cei de la Mazda, l-au adaptat, dar e un AT6 care este destul de nehotărât de foarte multe ori. Și dacă vrei să faci depășiri din scurt, mai ales în modul normal de condus, nu prea o să poți să le faci. Uite, acum accelerezi, acum încă răspuns bine, dar de multe ori retrogradează ori una, ori două trepte ca să te bage în gama optimă de cuplu. Pentru că, repet, e un motor aspirat și nu e de ajuns de multe ori să coboare o singură treaptă. Dacă la un motor turbo de multe ori ai cuplu maxim undeva sub 2000 de ture, aici trebuie să urci mai sus și atunci trebuie să retrogradezi de multe ori două trepte ca să ajungi în gama optimă de cuplu, da? Și această cutie de multe ori este nehotărâtă sau lentă în a răspunde, da? Și asta o observi mai ales la viteze medii. Dacă mergi așa prin oraș cu trafic destul de greu și așa mai departe, nu o să o simți. Pentru că va fi o experiență foarte fluidă, foarte confortabilă. Motorul nu trage foarte tare, că n-ai de ce. Când mergi cu 20 la oră și mai mult stai pe loc, nu o să simți nimic. Dar cutia schimbă, se grăbește să urci în trepte ca să economisească combustibil, nu o să simți vibrații neplăcute, nu o să simți subturat, nu nimic. Dar când începi să crești ritmul, la viteze medii, repet, o simți. Trebuie să te obișnuiești cu ea, să-i dai câte un șpiț, să retrogradeze, pac, ai plecat mai repede. Dacă aveam padele, poate că ar fi fost mai ok, dar bine, poți să o dai pe modul manual, da? Poți să o dai în stânga și atunci o treci în modul manual și să folosești schimbătorul ca să ai mai mult control. Mi-a plăcut mai mult, sincer, Mazda CX-30 manuală pe partea asta. Deci dacă vrei să te distrezi la volan, recomand manuală. Dar dacă o să-ți petreci foarte mult timp în oraș, așa cum facem toți, probabil o să vrei să-ți iei automată. Și la viteze medii o să ai problema asta. Poți să o dai în modul sport, în modul sport răspunde mai bine, ce-i drept, răspunsul parcă e mai bun, dar asta pentru că îți va păstra turația mult mai sus decât în modul normal. Și atunci o să ai probleme pe partea de consum. Deci nu o să poți să mergi în modul sport toată ziua prin oraș, pentru că o să te bâții foarte mult la volan, ca să zic așa. Iarăși e cu dus și întors, da? Iarăși ai o alegere de făcut când vine vorba de sistemul de tracțiune. Pentru că Mazda CX-30 este unul din puținele modele de pe piață în acest moment în care chiar poți să-ți configurezi nevoile așa cum vrei. De foarte multe ori în acest segment nu prea ai unele limitări. Dacă vrei automată trebuie să iei cu tracțiune față. Dacă vrei integrală trebuie să iei cu manuală, etc. Uitați-vă la Duster, da? Aici nu e cazul. Poți să-ți iei mașina asta cu automată cu tracțiune față, poți să-ți iei cu manuală cu tracțiune față, poți să-ți iei cu automată cu tracțiune integrală, poți să-ți iei cu manuală cu tracțiune integrală, poți să faci toate combinațiile pe care le vrei tu. Iarăși și cu motorizarea pe care o vrei tu. Ceea ce mi se pare excelent din partea Mazda, se vede că s-au gândit foarte bine
la clienți pe partea asta și îi felicit cu ocazia asta. Numai că, bineînțeles, așa cum a fost întotdeauna cazul, trebuie să fii dispus să plătești, pentru că nimic pe lumea asta nu este gratis. Ce am mai observat la mașină este faptul că suspensia este rigidă. Și asta am observat și ultima oară când am condus CX-30. Nu degeaba oamenii numesc Mazda BMW-ul japonez. E o mașină cu ADN de sportivitate și se simte. E o suspensie rigidă. Avem bară de torsiune pe spate, deci nu avem suspensie independentă, ceea ce e surprinzător având în vedere că avem tracțiune integrală acolo. Se simte atunci când o conduci. Destul de rigidă. Nu avem amortizoare adaptive, nici măcar nu pot să-ți cumperi chestia asta, dar mașina stă foarte bine pe viraje. Numai că nu știu câtă lume, câți dintre clienții care vor să-și iau un CX-30 și îl iau pentru că vor să meargă și sportiv. Cei mai mulți, eu sunt absolut convins că au o familie, vor să o exploateze prin oraș, nu merg ei să facă distracție cu mașina pe serpentine. Și atunci nu știu de ce au făcut-o atât de rigidă. E foarte stabilă, da, dacă mergi cu ea mai tare pe viraj, e foarte enjoyable, așa, nu vă gândiți la un nivel de model M sau RS, dar e destul de ok pentru segmentul ăsta, chiar e peste medie. De asta spuneam mai devreme că v-aș recomanda jantele pe 16, pentru că suspensia nu numai că e rigidă, dar pe alocuri este și zgomotoasă, peste denivelările ascuțite drepte. Per total, ea se simte închegată pe drum, dar peste anumite denivelări e un pic mai zgomotoasă decât ar trebui să fie suspensia. Și încă un highlight este servodirecția, asistată electric, dar destul de precisă, mai ales atunci când mergi ceva mai dinamic. Nu are foarte mult feedback, dar greutatea ei e perfectă din punctul meu de vedere, nici prea ușoară, nici prea moale, fix așa cum ar trebui. Mi-ar fi plăcut să aibă un raport de multiplicare mai mare prin oraș când parchezi, uneori trebuie să învârți mai mult de volan decât te-ai aștepta inițial, dar nu e o problemă foarte, foarte mare. Per total, foarte ok setată mașina și pe partea asta. Așadar, ca să tragem niște concluzii, cred că CX-30 este o mașină pe care chiar ar trebui să o iei în considerare dacă vrei să-ți iei un crossover de segment B sau C, mai ales având în vedere prețul de pornire de 25.500 de euro. E adevărat, pe versiunea cheală, dar ajunge în spațiu de Duster, ajunge în spațiu de ZS, ajunge în spațiu de Tivoli, ajunge în spațiu de Peugeot 2008, da? Comparativ cu toate mașinile pe care le-am spus până acum, cred că interiorul, bine, n-am văzut una de bază, trebuie să fiu sincer, n-am văzut una de bază să văd exact cum arată, dar cred că interiorul va fi mai bine asamblat și cred că materialele vor fi de calitate mai bună decât toate celelalte pe care le-am menționat mai devreme, poate cu excepția lui 2008, pe acolo. Și e o mașină care ar trebui să le dea vise umede celor care nu vor motoare în 3 cilindri, mai ales turbo. Nu vor să audă de așa ceva. Cu toate că are și niște dezavantaje din cauza asta, cum vă spuneam, motor aspirat, trebuie să o turezi destul de mult ca să ajungi în gama optimă de cuplu. Mă rog, dar cel puțin e bine echilibrat, foarte silențios, pe partea asta nu am ce să îi reproșez. Deci, în banii ăștia, e o mașină foarte, foarte interesantă, demnă de luat în calcul din punctul meu de vedere. Chiar cred că dacă vrei să-ți iei un astfel de model, ar trebui să te uiți și la CX-30, mai ales dacă te uiți la mașini premium, pentru că are un interior, din punctul meu de vedere, care se prezintă foarte bine. Ca minusuri, suspensia rigidă, vă spuneam, motorul aspirat, care nu e pe placul tuturor, cutia un pic indecisă uneori. Abia acum am plecat. Da? Deci, mai e de lucrat la cutie. Și cam atât. Mașina pe care o vedeți aici însă nu este una de bază, este 40.000 de euro, mă rog, 39.390, da? Așa cum o vedeți echipată, cu sistem audio Bose, care, apropo, mi se pare că este unul dintre cele mai bune punct din industrie, nu doar din segmentul ăsta, e ceva cu adevărat special, ar trebui să-l ascultați, dar Mazda în general pe Bose stă foarte, foarte bine. Ai un sistem audio care face o separație bună a frecvențelor, care are scenă, care are bas, are și claritate foarte bună, chiar și la volum mare. Bine, peste 80% distorsionează puțin și încep să devină pregnante în altele, dar per total, blană. Și merge pe foarte multe stiluri de muzică. Bun, acestea fiind spuse, vreau să știu ce părere aveți voi de mașina asta. Dacă aveți una, spuneți-mi cu cât la sută din ceea ce am spus eu sunteți de acord. Spuneți-mi dacă ați avut probleme cu ea, ce vă place, ce nu vă place, ce experiență ați avut voi cu CX-30. Și până data viitoare, bineînțeles,
nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ceau!